ארץ קטנה כמונו, זה מדהים. ואני רואה שאנחנו קונים את מנהטן, וקונים את הונגריה, וקונים את רומניה, וקונים את פולין. Termenul limită este noiembrie, când România trebuie să fie secătuită de toate rezervele strategice pe care le are. Trebuie să fie abandonat, să nu mai existe nimic. Se urmărește un experiment extrem de, pentru noi nu mai vorbesc, extrem de dezastros, dar un experiment la scară mondială. Cum putem să scoatem o țară complet din circuitul economic și mondial al comerțului? Să o anihilăm. Că România, după ce se va vinde după ce se vor vinde toate aceste resurse, România va fi o entitate teoretică. România, pe lângă faptul că oferă acum, pe vârf de criză, la prețuri de nimic, acești producători vor fi luați pe prețuri de nimic. Deci, încă o dată, noi nu avem de unde, vânzându-i pe toți, să scoatem 2,1 miliarde de euro cât am pierdut dând energia ieftină în afara României. Dar lovitura de grație este că fiecare din acești producători au în spatele lor o mină de cărbune. Deci noi le dăm și resursa de materie primă energetică, le dăm și controlul asupra prețului producției de energie în România. Nimeni nu va putea, odată ce a intrat un investitor strategic, să impună ca el să lase 6 grupuri, cât poate avem noi nevoie din punct de vedere strategic la Rovinari sau la Turceni. El va spune, interesul meu și strategia mea de firmă e să las doar 3 grupuri. De unde luați voi diferența de energie nu mă interesează. Ce se întâmplă cu locurile minerilor și faptul că nu-mi valorific întreaga capacitate de producție de cărbune nu-l mai interesează și mai trimitem încă mii de oameni în șomaj, nu-mi valorific propria resursă de materie primă energetică și nu ies la export cum aș putea să fac, energia fiind și cea mai sigură și unicul motor de relansare economică a României acum în condiții de criză. Este și ieșirea noastră din criză. Oricum să vindem chiar acest potențial unic pe care îl mai avem. Cum să dăm și resursă de materie primă energetică și producție și să scăpăm din mână prețul? Vedeți, 1592 de industrii au fost falimentate până acum, din zestrea, nu numai din zestrea socialistă, comunistă, dar din zestrea dinainte de război, Malaxandra-alții. Asta e pe de o parte. Pe de altă parte, acum vindem resursele energetice și resursele strategice. Cum e posibil în 200 de ani de dezvoltare modernă a României, să zicem de la Tudor Vladimirescu până astăzi, niciun guvern român, că era conservator, că era liberal, că era de dreapta, că era de stânga, inclusiv guvernul comunist, nu s-a gândit să dezmembreze România. În momentul de față, ea este tăiată felie cu felie și o spun ca istoric. Eu sunt un adversar declarat al acestei așa zise privatizări. Nu e o privatizare. Privatizarea e o schimbare de proprietate cu un scop. Eficientizare, crearea de locuri de muncă, apărarea mediului înconjurător. Asta este o vânzare la taradă, la teșghea. Deci această vânzare în condițiile actuale este, domnul Chirac spunea o primă, eu spun în termeni folosiți în literatura economică și utilizați juridic în alte țări, subminarea economiei naționale. Statul național, în condițiile în care zona euro este cum este, în condițiile în care Uniunea Europeană este cum este și criza mondială încă nu a trecut, statul național nu trebuie să piardă nicio bucățică din asesurile pe care le are. Asta e rezultatul real. Dacă nu-ți dai seama că în momentul de față țara pierde, dacă nu-ți dai seama că acești copii ai tăi și nepoți sunt sortiți condiții de iubac, de pălmaș, de clăcaș, adică se poate, în cazul cel mai bun, dacă se angajează undeva, se angajează la o instituție care depinde de o firmă din afară. Asta e tot. Dacă nu-ți dai seama de asta, atunci evident că îmi pare rău pentru mintea dumitale, ca cetățean român. Este cel mai grav pericol. Nici în 44, când așteptam trupele sovietice, n-a fost România într-o situație mai gravă decât este acum. Deci această acțiune de vânzare ar trebui să fie stopată printr-un obstacol public. Adică lumea ar trebui ca să înțeleagă că este o mare greșeală față de acest popor. Nu se poate așa ceva. În momentul de față este un joc impus de FMI în dezavantajul României clar. Problema însă fundamentală este ce model de dezvoltare urmează pentru anii, deceniile care vin.